orice om este ca iarba, ca floarea de pe câmp. Când bate vântul Domnului, ea nu mai este, dragii mei. Aveți în față pe acest tânăr cu numele de Radu. A fost odinioară printre voi. Văd încă o dată, într-adevăr, și ziua aceasta îmi spune ceva. Omul este ca iarba când bate vântul lui Dumnezeu. Nu știu dacă mâine ești tu sau eu. Nu știu dacă luna viitoare ești tu sau eu. În aceste zile a fost Radul. Dar, dragii mei, de ce nu ești tu și de ce nu sunt eu? Avem scris în Scriptură, odinioară a venit grădinarul în grădină și a zis, stai copacul acesta. Iar lucrătorul a zis, stăpâne, Doamne, mai lasă-l și anul acesta. Îl voi săpa la rădăcină, îi voi pune gunoi, poate la anul va aduce rod. Dragii mei, dacă încă nu ți-a fost luată viața de pe pământul celor vii, este că Iisus Hristos, mijlocitorul întregului națiuni, întregii rase umane, a zis, Tată, mai lasă pe locuitorul din Scânteia. Vreau să-i mai cercetez, vreau să mai vorbesc și prin această durere, dragii mei. Spune Biblia, v-am cântat din jale și n-ați plâns. V-am cântat din fluieri și n-ați jucat. Iubiții Domnului, este o zi de jale. Dumnezeu poate pe mulți de aici va binecuvânta, va cânta din fluier, va da multe binecuvântări și poate că nu v-ați întors cu toată inima spre El. Nu v-ați pocăit din toată inima. Ei bine, această zi, pentru mulți de aici este o zi de jale și Dumnezeu vrea să spună ceva. Ești ca iarba și ca floarea de pe câmp, în toată frumusețea ei. Azi ești frumos, azi ești tare, azi ești pus la adăpost și ai de toate. Dar nu e sigur că mâine, cu tot ce ai tu, nu va suna ceasul și pentru tine. Și cântarea a zis, și ați auzit atât de bine, ești pregătit să mergi, ești pregătit să zbori, ești pregătit să te întâlnești cu Dumnezeul tău. De multe ori mă întreb, Doamne, eu sunt un om pregătit. Dacă vei zice, Irinel, vino din lumea aceasta. Doamne, sunt pregătit și am garanția că mâine mă întâlnesc cu tine. Dragii mei, ați auzit atât de bine și lucrurile nu sunt complicate. Dumnezeu nu cere nici teologie, nici filozofie, nimic altceva. Când este vorba de a fi pregătit, fratele Vasile a strigat atât de clar și încă o dată prin gura aceasta el strigă ce a strigat Domnul Iisus. Ucenicul, mai bine zis robul său, înaintea mergătorul său Ioan, a zis, pocăiți-vă, căci împărăția lui Dumnezeu este aproape. Pocăiți-vă, că va veni o nouă societate, o împărăție veșnică care nu va avea sfârșit. Lumea asta într-o zi se va duce, pământul cu tot ce este pe el va arde, lumea și cei ce locuiesc. Dar, dragii mei, cuvântul lui Dumnezeu care de 2000 de ani s-a luptat oameni întregi, atei, comuniști și așa mai departe ca să o distrugă, e bine, i-a rămas în picioare pentru că ei au luptat împotriva autorului acestei cărți care trăiește din veșnicii în veșnicii și n-au putut să o bine. Dragii mei, ce înțeleg eu este că puterea Evangheliei a schimbat de mii de ani vieți. Au fost oameni care au murit pentru ea. A schimbat criminali, tâlhari, curve, hoți și mincinoși, bețivi și alcoolici, oameni care au fost biruiți de patim și de vicii. Evanghelia are putere de mântuire și de salvare. Are putere de care ai nevoie de poate de ani de zile. Ea te ajută în orice nevoie. Iubiții Domnului, pocăiți-vă, spune Biblia, începând cu noi toți. Pocăiți-vă căci împărăția Cerului este aproape. Dragii mei, nu este vorba de schimbarea religiei. Dumnezeu nu a adus religie. Dumnezeu a adus viață prin Fiul Său. Dumnezeu nu zice, fă-te catolic, ortodox, baptist, pentecostal. Dumnezeu spune ceva, schimbă-ți viața. Amin. Dragii mei, când mă gândesc la cuvântul pocăință, nu mă gândesc la o materie, nu mă gândesc la o doctrină, mă gândesc la ceea ce mi-a spus Cel ce mi-a zis, pocăiește-te. Și vreau să vă spun, în scurte cuvinte, pe înțelesul fiecărei minți și inimi, ce înseamnă pocăința. Încă o dată îți spun, nu ți-aduc o religie, nu-ți spun, ieși din biserica aia de acolo, mergi în cealaltă, nu asta îți spun. Îți spun să crezi în Scriptura pe care o ai în casă, să crezi în Biblia în care cineva odinioară când era în lume nu a crezut. Știți cine este acela? Fratele Vasile a amintit și n-a terminat. Bogatul care era bogat, era în strălucire, în insubțire și în porfiră. Cu toată bogăția lui, știți cum era? Era ca floarea de pe câmp, pentru că a bătut vântul Domnului și l-a luat din lumea aceasta. Bogăția nu l-a pus la adăpost. Când era în chinuri, a zis, Părinte Avrame, trimite-mi cineva din morți. Și Domnul spune așa, și Părintele Avram zice, și dacă va merge cineva înviat din morți, tot nu vor crede.
Și apoi dă un răspuns. Au legea și prorocii. Dacă nu cred în ei, nici chiar dacă ar merge cineva din morți, va crede. Știți ce a spus bogatul? A zis, nu, părinte Avraame. Și mă gândeam întâi, Doamne, de ce a zis nu, Doamne? De ce a zis nu? Știți de ce nu? Pentru că avea și el cât a fost în lumea aceasta legea și prorocii. A zis, nu, părinte Avraame, și am o Biblie în casă și nu o citesc, nu-mi pasă de ea. Nu o cred, Doamne. Cred că este o carte pentru cei slabi care să manipuleze oamenii. Nu, părinte Avraame, nu am crezut în ea și nu am citit-o și nici familia mea nu o citește. Că a zis, mai am 5 frați acolo jos. Poate sunteți frații lui. Poate nu citești Biblia așa în casă de ani de zile. S-a pus praful peste ea. Și poate ești frate cu bogatul. Ei bine, în ziua aceasta spun ceva. Dumnezeu nu vrea să mergi unde a mers bogatul. El vrea să mergi în împărăția lui Dumnezeu. Iisus Hristos a venit în lumea noastră ca să spună ceva. Pocăiește-te. Dar ce să fac, Doamne, ca să mă pocăiesc? Doamne, să mai fac un alt botez? Doamne, să trec la o altă confesiune? Doamne, asta să fac. Nu, să nu faci asta, dragii mei. 3 pași pe care trebuie să-i faci în ceea ce înseamnă pocăința se numesc aceștia. I-am definit într-o zi, Duhul Sfânt mi-a dat, se numesc cei 3 de R. Rețineți bine, plecați acasă cu aceste 3 gânduri simple. 3 de R. Prima dată spune așa Biblia într-un psalm, 38 cu 18. Zice așa psalmistul, îmi mărturisesc fără de legea, adică o recunosc. Doamne, îmi văd viața trăită pe acest pământ de 10 de ani. În această zi sunt aici, Doamne, sub soarele Tău frumos. Văd în fața mea un om ca iarba, ca floarea care a trecut, Doamne. Și mă văd cât sunt de rău. Doamne, am furat, am mințit, am înșelat, m-am purtat ca un necredincios, Doamne, deși eu cred că existi, Doamne, cred în Fiul Tău. Doamne, îmi mărturisesc, Doamne, regret, Doamne, recunosc, Doamne. Doamne, recunosc cine sunt, dragii mei. Nu vei recunoaște cine ești. Nu vei recunoaște care este păcatul vieții tale până când nu faci ce trebuia să facă bogatul. Până când nu faci ceea ce Vasile a făcut într-o pușcărie. Când a zis, am luat Biblia și m-am uitat în ea ca într-o oglindă. Mi-am văzut fără de legea. Dragul meu și dragii mei, iubiții Domnului, atât de mult îmi place să vă spun, iubiții Domnului. Știți de ce? Pentru că atât de mult Dumnezeu a iubit lumea, că a dat pe singurul Său Fiu, pentru că oricine crede în El să nu piară. El a dat pe oricine crede în El, în Isus, în Fiul lui Dumnezeu, nu în doctrine, nu în religii, în El, într-o singură persoană, dragii mei. Trebuie să crezi în El și văzându-L pe El, citând Cuvântul Sfânt, o să-ți vezi, așa cum Vasile a văzut, toată viața ta frumoasă, mizerabilă sau o viață înfrântă. Poate ești aici și păcatul ți-a înfrânt viața și familia. Ei bine, în această zi, fă primul pas. Ce spunea David? Îmi mărturisesc, recunosc că sunt un om păcătos, recunosc că acum 2000 de ani păcatul meu l-a omorât pe Fiul Său, recunosc că de ani de zile, de când sunt în lumea asta, sunt indiferent. Nu mi-a păsat niciodată cele sfinte, nu mi-a păsat de adevărul Bibliei, nu mi-a păsat. Recunosc, Doamne, și recunosc. Dragii mei, primul pas este recunosc. Al doilea, spune așa David, zice, mă doare de păcatul meu. Doamne, nu-l tratez cu indiferență. Doamne, îmi dau seama ce tragedie, ce dramă, ce durere a lovit în Fiul Tău. Doamne, îmi dau seama că păcatul curviei a mințuit și a hoției mi-a distrus relația cu soția mea, Doamne. Mi-a distrus relația cu semenii mei, Doamne. Îmi regret și îmi pare rău, Doamne. Doamne, recunosc și regret. Primii 2 pași, dragul meu, nu schimba religia. Schimbă-ți modul de a percepe credința în Dumnezeu. Schimbă-ți modul de a-L cunoaște pe El. De a spunea Pavel, și mă rog ca Dumnezeul din cerul să vă dea un duc de înțelepciune și de cunoștință, să cunoașteți pe El. Iubiții Domnului, Biblia asta ți-l prezinte pe El. Tu ai nevoie să-L cunoști pe El, nu o doctrină. Pe El, pe Fiul Său. De aceea David spunea, îmi recunosc fără de legea. Doamne, îmi mărturisesc, regret, mă doare, Doamne. Doamne, mă doare, ți-am cu 10 de ani. Și al 3-lea pas, iubiții Domnului, cel mai important. Cine își recunoaște fără de legile, cine își mărturisește și se lasă și renunță, cine mărturisește, recunoaște, cine regretă, pe cine îl doare și renunță și își întoarce spatele la păcat, un astfel de om înseamnă că a împlinit ceea ce Dumnezeu îi cere. A renunțat, are o viață nouă. Dragul meu, nu e de ajuns să recunoști, nu e de ajuns să regreți. Trebuie să și renunți, să zici de azi înainte vreau să mă las de tot ceea ce am trăit până acum. Dragul meu, iubitul Domnului, spune așa Cuvântul Sfânt, Harul lui Dumnezeu a fost arătat și ne învață să o rupem cu păgânătatea și să trăim în veacul de acum, cu cumpătate, cu dreptate și evlavie, așteptând
dragii mei, așteptând fericita noastră nădejde